Vedeți CCM-ul And what you're going to do, și ce faceți? you see now the vein Vedeți vena has dropped below. că a căzut acum You mai see the jos. two branches. Vedeți cele două ramuri. Okay, you've got the clavicular and the sternal attachment. Inserția claviculară și sternală. Where that vein is, Unde este I vena? want you to hold slightly below. Vreau să prind Okay? So mușchiul rest your un pic head mai down. jos. Lasă This capul is jos. why. De aceea You have your needle ready. trebuie să ai acul pregătit. Lift up your head, please. Ridică capul din nou. Hold. Prins. Relax. Relaxează. You hold on there, Păstrezi acolo and then you can pulse. și apoi puteți să... Then you need to hold. Și apoi trebuie să păstrezi You don't let mâna. this go. Nu dai drumul la mână. Okay? One needle is enough, Un ac este suficient and then you can pulse și like apoi să that. pulsezi un pic. Again, you could add here and Poți here să mai before. adaugi înainte și în celelalte You could even zone. put some in the shoulder if you're treating multiple things. Dacă tratezi mai multe lucruri, poți să pui It's chiar your și la choice. umăr. Este alegerea ta. This is the best way to do Ăsta sternocleidomastoid. este cel mai bun and mod the de a safest. face SCM-ul și cel mai Is that okay? în siguranță. E ok? Any questions? Întrebări? Yeah? Is there a possibility to go on the length of the muscle? Well, that way That way or the other way around? you can do. Deci poți să o faci But și pe Not as safe lungimea or not as efficient? No, it's not as efficient Not as because like this way, we're getting the whole depth of that muscle.